copii. Ascultați astă seară, dragi copii, povestirea Mama de Mircea Sântimbreanu. A fost odată o fetiță și nu știu cum și nici de ce, de fiecare dată când făcea câte o trăznaie, uita adevărul, sau cel puțin uita să-l spună. Cine a spart ceșcuța? Întreba mama. Fetița privea cu mirare cioburile pitite cu grijă sub dulapul din bucătărie și clătina din cap. Nu eu, pisicul. Pisicul nu știa nimic, torcea nevinovat pe pernița lui din coșul de rufi. Cine a intrat cu noroi în casă și a murdărit covorul? Eu nu, cățelul. Neștiutor, cățelul lătra în somn pe preșul lui de după ușă, zvâcnindu-și caragios piciorușile curate. Cine a rupt franjurile perdelei? Nu știu, poate păpușa, răspundea fetița. Dar păpușa își înălța neputincioasă brațele și clipea nedumerită din ochi. Așa se face că în casă toți știau că pisicul era cel care decupase cu lama pozele din cartea pe care citea tata, că cel care se jucase cu chibriturile era cățelul, că păpușa era cea care pusese pasta de dinți pe pantofii negri și crema de ghete pe periuța de dinți. Pisicul, cățelul și păpușa erau micuți și nu spuneau nimic, nici nu știau vorbi. Doar din când în când păpușa scotea un cuvânt clar și ascuțit. Mama! Venea însă mama pisicului, miuna rușinată, clipind din ochi ca pentru a-și opri lacrimile și își cerea iertare. Mi-e rușine pentru toate boacănele pe care le face fiul meu, pisicul. Îmi vine să intru în gaură de șoarece. Să sparg o ceașcă se mai întâmplă, dar cine a mai pomenit un pisic atât de rău încât să decupeze pozele din cărți cu lama? Vai, mor de rușine! Venea apoi mama cățelului, vâra spăsită capul prin ușa întredeschisă și, scheunând, cerea iertare. Vă rog, iertați-l pe micuțul meu. Am vorbit cu multe mame de căței. Mai intră unii în casă murdari pe picioare. Asta treacă meargă. Dar cine a mai pomenit cățel să se joace cu chibritul aprins? Numai cățelul meu din toți căței din lume. Vai, vai, se căina cățelușa. Mor de rușine. Vă spun drept, ieri când am văzut că iese fum din bucătărie, am înghețat. Vai de mine, mi-am zis, ce boacă n-am mai făcut. Noroc că de data asta nu era el vinovat, ci păpușa. Auzi ce idee, să calce cu fierul de călcat coca de plăcintă. Săraca mama păpușii, ce rușine pe capul ei. Când o să vină să-și ceară iertare... Dar mama păpușii nu venea niciodată. Și nici nu putea să vină, căci mama păpușii era chiar fetița noastră. Așa îi spunea toată ziua: vino tu la mama să te pieptene mama, să te schimbe pe tine mama, să-ți dea de mâncare mama. Așadar, mama păpușii era chiar fetița. Și fetița se gândea: totdeauna pentru faptele rele ale copiilor se întristează și se rușinează mamele lor. Mama păpușii sunt eu, dar eu știu că păpușa n-a făcut nimic rău. Nu i-a rupt franjurile perderii, nu i-a călcat coca de plăcintă cu fierul de călcat. Eu le-am făcut pe toate. Am dat vina pe pisic, pe cățel, pe păpușă. Am mințit, sunt o mincinoasă. Și cine se rușinează pentru minciunile mele? Cine? Se întreba fetița și tot ea își răspunse: mama mea. E atât de bună cu mine mama. Și eu o fac să se rușineze că are o fetiță care minte. O auzi din sufragerie: cine a tăiat ciorapii cu foarfeca? Pisicul, nu-i așa? Nu, mamă, răspunse fetița. Atunci cățelul? Nu, mamă. A, știu, păpușa. Nu, mamă. Dar cine? Eu. Am vrut să-i cârpesc și le trebuiau găuri. Eu i-am tăiat. Spune-ți-e rușine de mine? Mama nu răspunse pe dată. O luă în brațe și o sărută. Te bucur că am tăiat ciorapii? Stăruia fetița nedumerită. Mă bucur că spui adevărul. Da? Da. Vrei să te bucuri și mai mult? Și fără să aștepte răspunsul, fetița a început să turuie. Știi, mamă, eu am spart ceașca, nu pisicul. Eu am murdărit covorul, nu cățelul. Eu am tăiat pozele și franjurile perdelii, nu pisicul, nu cățelul, nu păpușa.
Pisica cea mare și mama cățelului au ascultat totul și nu le venea să-și creadă urechilor. De zăpăceală, pisica a început să lingă pe cățeluș, iar mama cățelului să purece blana pisicului. Păpușa căzuse pe spate și de bucurie rostea țipat și clar un singur cuvânt: mama, mama.